Să trăiți dumneavoastră, domn Răzvan. În primul rând vreau să vă spun la mulți ani. Eu chiar vreau să sărbătorim ziua bărbatului. Asta este o veste bună. Vestea proastă este că s-au terminat babele și încep moșii. Îmi este frică să nu fim și noi aleși, domnul Răzvan. Ne cam încadrăm acolo la moși, dar dacă tot o să fim aleși, măcar să prindem o zi frumoasă. Înainte de asta, trebuie să vorbim puțin și despre cei 40 de martiri, cei 40 de mucenici. Astăzi, gospodinele pregătesc mucenici, ați văzut. Unele îi fac la cuptor cu niște nucă pe deasupra, însiropați. Altele sunt mucenici aceia mai mitite pe care îi fierb, dar să nu uităm de cele 44 de pahare. Se spune că se beau 44 de pahare pentru că de pe 9 martie până pe 23 aprilie, pe 23 aprilie este sărbătorit cel mai mare mucenic, Sfântul Gheorghe, și sunt 44 de zile și de aceea se beau 44 de pahare. Ei bine, eu o să țin cont de treaba asta, puțin mai târziu o să merg în Piața Obor, am niște prieteni acolo la grătar cu niște mititei, nu știu dacă o să dovedim 44 de pahare, dar măcar încercăm. Și acum, pentru că toți sunt la guvern aici, vreau să vă spun ceva, am o hârtie în mașină, o petiție, ceva, și aș vrea să facem felul următor. 9 martie să fie decretată ziua bărbatului, să fie zi liberă de la stat și mai am câteva amendamente, adică au scris azi bărbați și au spus că ar vrea măcar o zi pe lună să avem liber și să putem merge la pescuit. Unii vor să investească în motoare, să-și cumpere motoare, alții vor să-și tuneze mașinile. Adică sunt multe cerințe, dacă aveți idei, le scrieți și când merg să las hârtie la guvern, le trec pe toate. Deci ne vedem puțin mai târziu din Piața Obor, pentru că eu chiar vreau să-i sărbătoresc pe mucenici. 44 de pahare. Vom învinge până la urmă. Deci sunt 44 de pahare, unul pe zi până de Sfântul Gheorghe. Nu le bem pe toate astăzi. Da. Foarte bună specificație, Duță. Da. Uite că pentru ce militezi dumneata, nu prea ai, cum să spun, colegi de breaslă. Ești singur cuc strigând că vrei o zi a bărbatului. Măcar o dată pe lună să ducem o viață bună. Ramon.